Bună ziua și bine v-am găsit la un nou clip. În acest video să discutăm despre chiuloasă. Avem aici de față o chiuloasă în 4 timpi. Este o chiuloasă de un GY, dar nu are importanță. O să vă exemplificăm pentru că procedeul este același și la chiuloase mai mari și la motoare în 2 cilindri și așa mai departe. O să vă exemplificăm pe aceasta pentru că este mai ușor și de prezentat și de mânuit, o filmă mult mai ușor. Primul și în primul rând, după cum vedeți aceasta, deci a fumat foarte rău și are foarte mari depuneri de calamină. Primul lucru ce trebuie să-l facem este să o curățăm, să îndepărtăm această calamină și apoi o să continuăm cu verificarea. Ce este foarte important să țineți cont? Atunci când curățați, să aveți grijă să nu cumva să zgriați marginile unde tanșează garnitura. Este foarte important pentru că apoi veți pierde compresie în cazul în care este răcire pe aer sau mai rău, în cazul în care este răcire pe apă, va intra apă în în capul pistonului. Deci acum o să curățăm, o să scoatem bujia ca să nu stricăm bujia și o vom curăța cu o perie de sârmă, cu mare atenție, cum v-am spus, ca să nu deteriorăm marginile unde tanșează garnitura. Cam așa arată, o mai spălăm puțin și apoi thank you.
Ok, acum următorul pas o să fie să testăm supapele, să vedem dacă închid. Vom pune pe mai întâi pe admisie, apoi pe evacuare, să vedem dacă curge. Noi o să punem niște spray de curățat, trebuie să punem benzină, diluant. Așa și apoi verificăm dacă se umezește supapa. Aceasta pare să țină. Da, am zis mai întâi pe admisie pentru că mai mult ca sigur evacuarea nu o să țină. Da, vărsăm. Același procedeu și pe evacuare. Se umezește, deci evacuarea nu ține. În acest caz o să desfacem, în primul rând o să schimbăm simeringurile de la supape, o să punem unele noi și o să refacem scaunul supapei. O să vedeți cum se reface și scaunul unei supape în cazul în care supapa mai este bună de folosit sau în cazul în care este nevoie de înlocuire și anume cu supape noi. Acest lucru să-l vedem după ce desfacem. Ok, o să folosim o presă pentru supape mici, da, pentru aceste motoare. Siguranțele, arcul, celălalt arc, simeringul. Așa. Aceasta este o supapă. Îl răsucim și la fel și în partea cealaltă. Ok, haideți să vedeți și simeringul înainte să scoatem. Ok, îl vedeți. Este terminat. Deci aici avea o buză sus care e tanșa pe supapă, nu mai are deloc. Așa. Aici sunt supapele. Și cealaltă. Și aceasta este mai rău. Uitați-o cât este de ascuțită. Da, e praf. Și culmea asta era cea care nu pierdea. Okay, o să punem un set de supape noi. Să vedem și scaunele. Se vede foarte bine, dar mă arată foarte rău. Ok, luăm un set de supape noi și revenim. Ok, am luat supapele noi. Da. Vom aplica pe ele o pastă de specială pentru așa ceva, pentru supape. Așa. Și aplicăm pastă pe marginea supapei. Introducem supapa anchiuloasă.
așa. Și cu ajutorul acestui dispozitiv o să șlefuim supapa. Se aude cum freacă. Da, cum se face scaunul supapei. Această pastă are rol ca un șmilgher. Șlefuiește și se formează exact de pe după supapă. Deci exact forma supapei. E foarte important când supapele sunt noi să facem acest lucru. Și dacă erau cele vechi și nu mai etanșau, la fel. Aplicam pe margine și făceam același proces. Repetăm acest procedeu de câteva ori și apoi curățăm. O altă metodă ce mai folosim noi, deci un furtun, da, este un furtun normal de benzină, l-am prins în filetantă, îl prindem de supapă de data aceasta pe partea cealaltă. Strângem cu un șoricel să meargă mai bine și facem același lucru, dar mult mai rapid. Observați. Da. Și ar trebui să fie suficient. Repetăm procedeul și la cealaltă supapă. Și cam asta ar fi. Rezultatul. Nu se vede foarte bine, dar pare ok, spre deosebire de celălalt care are o buză foarte mică unde e tranșa unde lucra supapa. Așa, așa arată și supapa. Da, și aceasta trebuie curățată după ce efectuăm acest procedeu. Facem la fel și la cealaltă și revenim. Ok, cam așa arată, este suficient. Acum nu rămâne decât să montăm piesele noi, simeringurile noi și supapele și toate, în ordine inversă față de cum le-am desfăcut. Am pus ambele supape, acum partea din spate, simeringurile noi, da, venim cu arcurile.
cealaltă. Cam asta a fost. Este gata chiuloasa de montat. Eventual puteți să-i mai faceți, dacă doriți, o probă, să vedeți și dacă mai curge sau nu. Având în vedere că s-a montat pe corpul chiuloasei, care este încă de aici. Da, după cum se vede, perfect uscat. Perfect uscat. Ok, cam asta a fost. Vă mulțumim pentru vizionare și nu uitați like și abonare la canalul nostru.